putem începe? Da. Bună ziua tuturor! Ne-am adunat astăzi aici într-un context extrem de dificil prin care trece Republica Moldova. Sunt alături de veteranii războiului pentru independența Republicii Moldova. Oameni care au venit aici din diferite raioane și înțeleg gravitatea lucrurilor care se întâmplă. Ei au luptat pentru ca Republica Moldova să fie liberă, independentă. Pentru ca cetățenii Republicii Moldova să poată vota liber, să voteze conștient. Iar ceea ce vedem noi astăzi în diferite raioane este cum alegerile se fraudează, cum se cumpără voturi cu 1000 de lei, cum oamenii împotriva cărora noi ne-am apărat independența încearcă să preia puterea în Republica Moldova politic. Cumpărând partide politice, finanțând candidați, iar asta inevitabil va duce și la o dezbinare în societatea noastră. Ceea ce vrem noi astăzi să transmitem către toți cetățenii Republicii Moldova este că vrem unitate în rândurile diferitor segmente sociale, în rândurile cetățenilor Republicii Moldova. Vrem să votăm conștient și vrem ca Republica Moldova să fie liberă de careva influențe străine pe teritoriul său. Noi vrem ca cetățenii noștri să poată face o alegere bazată pe conștiința lor, nu pe geanta cu bani care o duc diferite elemente criminale finanțate de Moscova pe teritoriul Republicii Moldova. Iar justiția și organele de forță din Republica Moldova se uită la aceste elemente neputincios. De asta este extrem de important ca toți cetățenii Republicii Moldova, conștienți de pericolele care ne așteaptă nu doar în contextul acestor alegeri locale, dar și în viitor, este să se unească. Să se unească în jurul unor candidați buni, demni, să se unească în jurul unei idei. Ideea cu care noi venim astăzi în fața alegătorilor, în fața cetățenilor Republicii Moldova, este să alegem oameni demni, profesioniști, integri și să încercăm să creăm o platformă largă pe care care să poată uni segmente sociale, oameni capabili și să salvăm parcursul european al Republicii Moldova în contextul în care oamenii încep să se dezamăgească de această guvernare pentru alegerile viitoare parlamentare. O să-i ofer cuvântul pe rând colegilor care au venit să transmită același, practic, mesaj, dar care manifestă o durere pe care ei o văd astăzi în Republica Moldova din cauza unor fenomene extrem de periculoase care se întâmplă. Mulțumim! Bună ziua, lume bună! Bună ziua, stimați veterani, societate! Noi, veteranii de Republica Moldova, facem acum ceea ce am făcut și în 1992, atunci când am stat și am luptat pentru temelia Republicii Moldova, pentru apărarea integrității și suverenității Republicii Moldova. Aceea am făcut și în 2015, când acești bravi bărbați, băieți pe atunci, tineri, care ne-au chemat să apărăm statul Republica Moldova, adică să răsturnăm un regim care strambula statul Republica Moldova, regimul Plahotniuc, ne-am conjurat în jurul lor, am luptat, s-a primit răsturnarea, dar mai avem încă de luptat, frați, veterani. De ce noi vă invităm în continuare alături de noi să luptăm împreună ca numai pe implicare. Nu credeți că să vii cineva să-mi facă lecțiile de acasă, a să vii din afara țării sau a să vii de peste ocean. Noi singuri trebuie să ne rezolvăm problemele noastre, lecțiile de acasă să ne le facem. De ce vă chemăm alături de noi? Vă chemăm de Platforma Demnitatea de Ver, de Dinu Plângău, care îl stimăm și, spunem, unirii veterani, unirii societate și la mai mult și la mai mare. Vă mulțumesc! Bună ziua, mica mea țară, Republica Moldova! Bună ziua la toți cei care sunt peste hotare, bună ziua la toți, toate mamele, părinții și cei care sunt și ne susțin pe noi. Noi, veteranii de război a anului 1992, astăzi ne-am implementat cu toții în aceea ca să schimbăm Republica Moldova în ceva mai bun. Dintre veteranii noștri avem care o să fie consilieri raionali,
care o să fie consilieri locali și care o să avem, mă mândresc, și primari. Și toți o să fie pro-europeni, anume cu platforma Democrație, Dignitate și Adevăr. Vă mulțumesc, toate cele bune! Bună ziua, Republică, bună ziua, chișinăunieni! Vin cu un mesaj către dumneavoastră. Sunt veteran de război, participând în luptele de la Tighina, prima unitate militară de carabinieri, formată în 1992. Vin cu un mesaj. Aliniază la platforma DA, votați primarul Chișinăului Chironda. Noi suntem o echipă puternică, o echipă care se luptă pentru demnitate, pentru adevăr. Sunt vin cu un mesaj către cimișlieni, fac parte din echipa platformei DA Cimișlia. Votăm platforma DA în toate raioanele, pe toate buletinele. Vă doresc pace, sănătate și într-un ceas bun. Domnul Caraman, doriți să spuneți o mână? Dragi cetățeni, sunt aici. Dragi cetățeni, sunt aici împreună cu camarazii mei pentru a-mi expune susținerea în aceste alegeri față de un partid politic, ce a demonstrat că poate fi vocea veteranilor. Noi știm cum în momentele decisive pentru țara noastră am știut să ne mobilizăm și să ne ridicăm la înălțimea vremurilor pe care le-am trăit. Am știut să ne obținem libertatea. Însă, din păcate, noi niciodată n-am fost apreciați după sacrificiul pe care l-am făcut. Iar soarta celor care au luptat rămâne a fi extrem de dificilă. Aproape toate guvernările au lăsat problemele veteranilor în afara agendei lor. Și această guvernare nu este o excepție. Unicul partid care a demonstrat mai mulți ani a reușit să pună pe agenda parlamentară problema celor care au apărat independența țării noastre. A fost platforma Demnitate și Adevăr. În cei 2 ani de activitate ca partid parlamentar a promovat mai multe proiecte de legi care să protejeze și să asigure veteranii. Regretăm enorm că acestea nu au fost preluate de actualul legislativ. Astfel, demonstrând nepăsarea față de veterani. De aceea vin cu îndemnul că la aceste alegeri locale să susținem platforma Demnitate și Adevăr și candidatul ei, Victor Chironda. Iar mai apoi și în alegerile parlamentare, pentru că problema veteranilor să revină din nou în atenția deputaților. Eroii noștri și familiile acestora trebuie să se bucure de tot sprijinul acestui stat. Cinste eroilor! Mulțumim! Încă un mesaj de final. În această campanie electorală avem foarte mulți oameni deghizați. Deghizați în pro-europeni falși. Vă spun un lucru. Pe oamenii, pe veteranii războiului pentru independența Republicii Moldova, acești candidați nu o să-i păcălească. Din păcate, în Republica Moldova, în țara asta, toți oamenii, segmente sociale întregi, care au manifestat pentru respectarea drepturilor, respectarea libertăților cetățenești, au fost înlăturați, cum ar fi manifestul agricultorilor, cum ar fi manifestul veteranilor, cum ar fi manifestul profesorilor și așa mai departe. În aceste alegeri, cel puțin pe oamenii care stau aici alături de mine, un Ion Ceban nu-i poate minți că este pro-european. Oamenii știu cum arată rușii. Oamenii au văzut cum arată rușii. Pe 5 noiembrie votați un candidat profesionist. Votați o perspectivă pentru Chișinău. Votați Victor Chironda și platforma DA. Mulțumesc! Unire, veterani! Unire! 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 Mulțumim! Привет.